greșeală am intrat pe porcărie. Bă! Hai că v-am mâncat. De ce undeva sus sau de ce îmi puși sus? Hai mă, Piciu. Bine să merem. Aici sunt niște diamante. Uitați. Sunt diamante, da. Vedeți? Dia. Hai că te-am mâncat, bă, deci cum l-am mâncat, sărat. Hai mă, pe tine. E un oiel, bă, eu sunt abia un... Stai, nu. Eu sunt abia un elf. Eu sunt abia cel mai bun elf.